Eu știu de ce tu încă nu ți-ai găsit fondul de ten perfect pentru pielea ta, care să se aranjeze foarte bine, să nu aibă efectul de mască și să arate cât mai natural și care cu ușurință să se adapteze tonului tău. Asta deoarece încă nu ai încercat fondul de ten de la Mary Kay. Îl găsești în două formule, mat și iluminator, și hai în continuare să-ți arăt cât de ușor se aplică și cât de frumos se privește pe piele. Înainte de aplicarea fondului de ten, întotdeauna folosesc baza pentru machiaj, pentru că, în primul rând, pe lângă faptul că face machiajul mai durabil, el totodată umple porii, umple ridurile și nivelează relieful pielii. Desigur, deja pe lângă asta mai face machiajul mai durabil, merge mai puțin produs și este și o sursă suplimentară de protecție SPF. Matifiază pielea, așa că fără grijă puteți să purtați baza pentru machiaj și pe timp de vară, nu simțiți niciun disconfort, vă garantez. De data asta voi folosi fondul de ten iluminator în nuanța Ivory W120. Pe timp de vară, când se încep căldurile mai mari, trec la fondul de ten mat sau le combin mat cu iluminator, în dependență de dorință și de dispoziție. Așa, pun repejor câteva picături. Fondul de ten are la bază, în primul rând, complexul anti-îmbătrânire și asta este foarte important pentru că, pe lângă faptul că uniformizează tonul pielii și se adaptează foarte, dar foarte ușor la tonul natural, el totodată și previne îmbătrânirea pielii datorită resveratrolului, datorită peptidelor anti-îmbătrânire și a vitaminei B3. Fondul de ten iluminator conține ulei de jojoba, deci ea hidratează pielea pentru 12 ore, iar fondul de ten matifiant absorbe sebumul, nu dă voie pielii să transpire și are la fel o formulă foarte comodă pentru piele, pentru că nu simți pielea uscată, este matifiată, dar foarte lejeră și foarte fină la atingere. Recomand și te asigur că nu vei simți niciun disconfort cu pielea mată. Spre exemplu, dacă ai pielea uscată și vrei să folosești un fond de ten mat, neapărat trebuie să hidratezi foarte bine pielea înainte de asta. Indiferent de fapt de ce tip de ten nu ai avea, înainte de aplicarea machiajului pe față trebuie să hidratezi bine pielea, pentru că doar în acest mod machiajul tău va arăta frumos și fondul de ten și produsele cosmetice aplicate ulterior se vor așeza bine pe piele. Iată așa, vedeți cât de bine a uniformizat tonul, arată foarte frumos și nu încarcă, deci nu este senzația asta de mască, de piele încărcată, diferența dintre gât, pentru că este foarte important atunci când alegeți un fond de ten să vă uitați după nuanța gâtului vostru, să nu fie prea deschis sau prea închisă nuanța. Și iată, după câteva minute, el iarăși se mai adaptează la tonul natural al pielii voastre. Deci dacă încă nu ți-ai găsit fondul de ten preferat, îți garantez că acesta va deveni numărul 1 pentru tine. Scrie-mi un mesaj dacă vrei să-l testezi și dacă vrei să alegem nuanța potrivită și formula potrivită ție și eu ți le livrez cu mare drag, livrez oriunde ai nevoie tu, prin poștă, dacă ești în Chișinău sau într-o rază apropiată, ți le livrez cu mare drag personal.